Нет. Nu vă arunca. Da, prinzul. Da. Mă ligă brânzale, ești ceva. Nu chiar arunca de pe mine. Da, ești. Da, să-i pută aici, așa. Bă, care-i putut așa? Chiar nu cadă pe mână. Da, bă, hai. Ce? Da. Acum o să vă arătăm o scheme pe un derdeluș, da? Lung. Mai exact pe o gheață. Ce-mi apoi? Au! Au! Mă pe la bucă! Hai, îmi serve. Am început! Acum o să vă arătăm niște scheme. Uitați-vă, avea și loc mare. Măcar timp. Pasul 1 pe derdeluș pe gheață este